Nu ți-e rușine așa ceva, fetițo ce ești? Băi, prostule. Pe viață la... Nu mă las să spun adevărul. Nu, nu e frumos din partea ta, da? Ai înțeles? Nu e frumos din partea ta, cauza da? asta te afli aici, mârlanule. Mârlan prost ce ești, ai nevoie de publicitate pentru târfe? Te rog frumos să mă scurci, că am vorbit eu, te rog frumos să mă scurci. Te rog frumos și tu pe mine să mă lingi, că am vorbit. O dă-te emoții. Toată scurtă pauză de publicitate. Pe viață la... Să-mi lucească corpul, pot să mă întorc. Că nu am voie să mi se vadă. Țărani împuțiți! Țărani necivilizați și cretini și idioți! Și curve și târfe și derbedei! Asta este România! Curve, târfe și derbedei! Ești o nesimțită, o jigodie, o penibilă ești! Nu, hai, te rog! Nu, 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 nu! Pe viață la... Sinchire, măta de curva. Domnul Vadim. Taci din gură. Domnul Vadim. Cum îți permiți, măi? Domnul Vadim, trebuie să oprim convorbirea asta telefonică. Ești o jegoasă, Nu, fată, te rog, Marius. o nespălată ce ești. Pirata a dat pe ecran, pe așa că tu ești mai urâtă și eu știu o purcică în fața mea. Vă rog, A lăsat-o bărbatul de curvă ce e, cum a lăsat-o și pe altă bărbatul de curvă ce e, să-și dea de mână, să se ducă la cruce de piața amândouă. nu știi multe lucruri, n-ai Uitați-vă cum arătați parașii. Securist comunist împuțit, te-ai găsit! Pe viață la... Ai prima oară în viața ta când mă vezi? Nu, te rog, te rog. Nu ridica la mine! Nu, stați cu minți. Că te bat de pe... Marius, nu e frumos. Dreanța dracu ce ești. Ăștia morți. Nu știu dacă Horea Moculescu i-a spus la Veseti că e o curvă. Mariana! Nu te rușine, Mariana! Ce măta pe gheața ai jucat, bă? Domnul, mă mai văd curva, dracului. Mariana are telefonul, microfonul Uitați-vă porcul! Băi, căcatul, dracu, taci Nu, te rog, Simona, te rog. Haideți să... Ăștia sunt banii pe care îi restitui acestui dobitoc. Vadim. Dacă nu te spânzuri tu de primul stâlp electric. Mariana, numai o secundă. Domnule Vadim, Nu banii știi ce primiți... înseamnă lava mea grea de leu. Te-ai luat de fetițele mele. Băi, dar trebuie să ai dovezi, înțelegi că așa pot să zic și eu că o suși, că o iei, că o faci, că Nu, te rog! Uită-te la ea, ce față de muista. Băi, nu, băi, prostule, care Nu, te rog, Simona. Hai să nu mai folosim un asta. Hei, hei, scoteți-l afară din platou, vă rog. Scoteți-l afară din platou, vă rog. Acum am Live! Ce bine e! Băi, e live, să se știe, da? E în direct, dușul în direct. Aqua România! Putem să facem și o campanie de asta. Dați un leu să tragem apa Pentru Ateneu. la WC-ul. Mariana, să știi că Nearică cred că o să ne ajute să facem rost de un abonament pe viață la... Da, mă lasă și eu îi fac un masaj, pe cuvânt. Nearică, Pe viață. stai să vadă cei de acasă cum e la Băile Grivița. Nu știe limba română, n-are studii și e și curvă. Ce ai jucat, fă, ciocălitoarea Udi, ce ai jucat? Dă-le dracu de put... Ce mă, crezi că mă doare? Nenorocitule, Așa faci totdeauna, ai venit mă. în fața camerelor, da? Ca să-ți faci publicitate. Băi, Luați-l de pe mine, vă rog foarte mult. Jegule care ești. Jegule care ești. Panorama care ești. Golanule. Pe viață la...